Ninge, ninge mult, ninge mult peste câmpul întins. Crengile copacilor goi zvâcnesc din când în când sub un vânt nevăzut, strecurat printre țurțuri, promoroacă și ger. Ninge ireal, ninge ideal, ninge frumos pentru oricine se uită la iarnă cu emoția unui suflet dezmorțit. Pentru mine, pentru mine, ninge gol, ninge gol. Ninge așa atunci când a început totul. Casa de cărămidă roșie cu ferestre înalte și ogive adânci, încadrată de brazi, abia se vedea de nămeții de zăpadă adunați peste noapte de viscuri. M-a așteptat în ușă. Avea părul ciufulit și ochii adormiți. M-a privit printre gene, frecându-și cu dosul palmei ploapele, și-a strecurat brațul stâng pe sub haina mea plină de zăpadă și m-a tras spre el, fără un cuvânt, de parcă ar fi vrut să mă lipească, copy-paste, direct în visul din care de-abia se trezise. Bună! A mormăit cu jumătate de glas, aplecându-se să-și bage nasul în fularul meu roșu, pe care nu m-a lăsat să le sfac singură. Hai, vino! Și n-a mai avut timp de multe vorbe. Nu, nu e târziu. Hai, vino! Sunt locuri unde universul ți se așează în podul palmei. Sunt locuri unde nu ajungi decât prăbușindu-te în tine. Sunt locuri unde nu poți ajunge singur, oricât ai vrea. Sunt locuri unde credința că aparține îndoielnic celuilalt îți construiește certitudinile de care ai nevoie să poți merge mai departe. Uneori, în vârful degetelor îți pot crește ochi. Poți vedea astfel drumul pe hărți, celulele pielii și nervurile frunzelor, dacă vrei. Dacă le așezi pe una dintre vertebre și îți croiești drum în sus, poți vedea frânturi de idei care trec nestingherite printre axon și dendrite vinovate de gând. Iubirea vine spre noi în multe forme. Se târăște. Se strecoare treptat, insidios. Adună furtunos, nemilos tot sufletul într-un singur loc. Îl ascunde privirii. Amestecă totul. Încurcă totul. Vine negreșit. Și nici nu știi cum sau când. Nu ai nicio șansă să te întorci niciunde, pentru că oriunde te-i duce, ești altundeva decât ai vrea să fii. Am aripi de fluture și când mă răsucesc în somn, mă trezește foșnetul lor. Mă răsucesc în jumătatea goală a patului și cu aripile pe perne încep să te clătesc în gând, aproape, din ce în ce mai aproape, până mă învelesc din nou în vis. E complicat, crede-mă. Habar n-ai. Apoi, în arcul spinării tale îmi fac cuib și mă înfășor ușor să nu te tulbur și mă întorc din nou la somn. Cu grijă să nu mă răsucesc chiar, să ne trezească pe amândoi foșnetul. Dacă te întreb cum reușesc să fac asta, înseamnă că nu ai înțeles. Mă priveai printre gene și nu știu ce-mi povesteai, pentru că nu mă gândeam decât că nu aș fi vrut ca seara să se mai sfârșească. Mi-era bine auzindu-ți glasul. Dacă am fi împreună tot timpul, ne-am dezintegrat, mi-ai spus atunci. Poate ne-am topi și am încetat să mai fim separat, unul câte unul, departe de noi, de noi unul. Nu putem în mod cert să dăm peste cap toată lumea convinsă că unul și cu unul fac mereu doi. De ce eu? De ce acum? De ce ritmul tău sapă în mine dorința de mai mult? Unde ne poartă asta? Unde ne purtăm unul pe celălalt? Ne afundăm? Ne ridicăm încotro. Cât timp să ne iubim așa? De unde știm toate lucrurile astea? Când se transformă totul în altceva?
E normal să te întreb toate lucrurile astea de la început? Ninge. Ninge ireal. Te căutam în vis. Nu te găseam. Erai departe, o umbră, o alunecare și timpul trecea nemăsurat de repede. Unde ești tu, al meu? Înotam și mă dureau brațele, genunchii, coapsele, pielea. Distanța părea nesfârșită. Înotam cu spatele spre lumină, cu umbra ta șerpuind verde dinaintea și mă afundam în adânc ca într-un hău fără de sfârșit. Pe mine nu m-a visat nimeni niciodată. Era dimineață de vreme și iarna săpa iar flori de gheață vineții în ferestrele caselor. Îmi înghețaseră degetele. Vântul aluneca nesfârșit peste zăpada proaspăt așternută. Unde ești? La început, încet, timid, cu degetele răpăind pe geamul rece, apoi, din ce în ce mai tare, îl chemam ca de obicei să-mi deschidă. Se rupe ceva în mine de fiecare dată când îmi reamintesc dimineața aceea. Prezentul meu atârna nemișcat de fereastra unde, văzând chipul ei, cu ochi de somn lipiți de ninsoarea din jur, trădarea începea a desena umbre afumate, întunecate de gândul frânt al unei iubiri noi, care îmi sorbea din ceașcă gândurile amestecate cu miros de mosc și fular roșu, înfășurat de două ori în jurul gâtului, desprins de multe ori la rând de degetele lui grăbite. Toate iubirile se frâng atunci când copy-paste se repetă matematic, unul și cu unul alăturat, atunci când a uitat sau nu se mai gândesc să facă doar unul. Viața fiecăruia dintre noi e un roman încă nescris. Ce faci când timpul trece? Ce faci când stai cu ochii pe ceas și orele par a nu se mișca deloc? Ce faci atunci când gândurile îți amorțești și inima o ia la trap? Ce faci atunci când te prăbușești în tine și nimeni habar n-are despre ce vorbești? Viața fiecăruia dintre noi e un roman încă nescris. Fiecare dintre noi are mai multe povești. Povestea noastră nu se poate scrie. Povestea noastră este atâta vreme cât suntem noi. Povestea sau poveștile pe care le vei scrie de acum înainte sunt cele care țâșnesc nur din zilele noastre împreună. Scrii pe tăcerea ascultării mele. Scriu pe tăcerea ascultării tale. Și scriu.